Bun găsit, prieteni ai handbalului, vă spun din sala sporturilor din Alexandria, Dragoș Cojocaru și echipa tehnică și artistică a carului TVR Craiova. În runda secundă a Ligii Zimbilor se întâlnesc nou promovata CSM Alexandria și vicecampiona națională Potaisa Turda. Într-un meci arbitrat de brigada Nacu Rucoi, observator Gigi Antonescu. Echipa locală, aflată în premieră în Liga Zimbilor, este prima echipă de handbal din Alexandria și din județul Teleorman care ajunge în primul eșalon. Să spunem că sala sporturilor din Alexandria a găzduit recent și Supercupa României, trofeu câștigat de Dobrogea Sud, o victorie la limită, o victorie surprinzătoare, 19-18 cu campioana, în fața campioanei României Dinamo. Să spunem că teleormănenii au gânduri mari în acest sezon, au făcut numai puțin de 11 transferuri importante, dar l-au adus și pe antrenorul campioanei României, Constantin Ștefan, cel care are în palmares 4 titluri cu trupa din Ștefan cel Mare și unul cu HM Constanța. Să nu uităm acest lucru. În etapa de astăzi s-au disputat deja două partide. Universitatea Cluj Poli Timișoara 20-19 și CSM Bacău Dinamo 30-35. Să spunem că Alexandria a pierdut foarte greu etapa trecută la Buzău, 22-23, în timp ce ardelenii au depășit acasă pe Vaslui cu 31-24. Absențe importante în cele două tabere. La Potaisa Turda lipsește portarul Ionuț Ilimuș, care s-a accidentat grav în prima etapă, ruptură de ligamente și se pare că nu va putea evolua 9 luni. La Alexandria a accidentat Robert Gal, nu pot juca doi dintre stranieri, încă nu au drept de muncă. Interul dreapta Nenad Malencici, un uriaș inter de 2,05 m, care a jucat la echipe importante, care au evoluat și în cupele europene, la Porto, la Metaloplastica, la Cadet Schaffhausen, dar și tunisianul Hatem Hamauda, un handbalist pe postul de inter stânga cu numai puțin de 5 sezoane în Franța, în primele două ligi. Se dă forțare la primul atac al gazdelor. Fault în atac au dictat cei doi arbitri la Vasile Dobrincu, unul dintre jucătorii care au contribuit și la promovarea formației în prima ligă. La CSM Alexandria, antrenori Constantin Ștefan și Liviu Candidatul, cel care a promovat echipa pe prima scenă a handbalului românesc. La Potaisa Turda, tehnicieni Horațiu Gal și Ionuț Ștef. Horațiu Gal, cel mai longeviv antrenor din prima ligă, la 11-lea sezon în Liga Zimbilor. O primă minge blocată bine de apărătorii echipei gazdă. Varo între buturile lui CSM Alexandria, jucător venit de la CSM București. Sunt 3 jucători veniți de la CSM: Claudiu Mazilescu, Cipriana Ungurenci și Ludovic Varo. Dar cea mai importantă achiziție este fostul pivot al naționalei, Marius Mocanu, desemnat de 2 ori cel mai bun pivot din Liga Zimbilor în 2017 și 2018, sosit de la Făgăraș. Iată primul gol, acțiune personală spectaculoasă și gol George Voicu. ...24 de ani, jucătorul născut la Călăraș și el a evoluat ani buni la CSM, atât la echipa a doua, a fost și în lotul primei formații. Milos Dragaș joacă pe stânga acolo la Ghivil. Trage puternic acolo fostul golgheter al echipei în sezonul trecut. Talmaier aduce egalarea. A fost acolo Cristi Ghiță, al treilea marcator în sezonul trecut și principalul golgheter al echipei ardelene în sezonul 2020-2021. 147 de reușite pentru Cristi Ghiță. Să spunem că în primii 10 marcatori îl mai au și pe Răzvan Pavel
cei de la Potaisa. Locul 10. Ebo, combinație, încearcă să verticalizeze, să combine cu pivotul Interul George Voicu. Mocanu se zbate mult acolo, încercând să creeze spații pentru linia de 9 metri. Ebo, golgheterul teleormănenilor în etapa trecută. Să vedem tranziția ofensivă extrem de rapidă. Trage acolo Gabi Dumitriu și ratează. Să spunem că Potaisa Tulda are pentru acțiunea de săptămâna viitoare a echipei naționale 6 handbaliști convocați de către Xavi Pascual, noul selecționer. Spaniolul va fi prezentat luni de către Federația Română de Specialitate ca antrenorul principal al naționalei masculine. O revenire a lui Xavi Pascual. Angolezul Ebo. Șelaru înscrie jucătorul african. Campion cu Dinamo, Romeo Ebo. De fapt a reușit eventul. Handbalistul care a evoluat câțiva ani buni în Portugalia, la Belenenses și Benfica. Locul 4 la ultimul campionat al Africii cu Angola și locul 28 la campionatul mondial din 2021 cu această națională africană. Cristi Ghiță, verticalizare la pivot, Gabi Dumitriu obține aruncare de la 7 metri. Haideți să-l încurajăm pe Ludovic Varo. Cristi Ghiță va executa această aruncare de la 7 metri. Apără Varo, care îl știe bine pe Ghiță. Dublă paradă pentru înaltul portar al gazdelor. Senzaționale intervenții. Fost portar, să nu uităm, și la Potaisa Tulda. Varo a câștigat Challenge Cup cu Potaisa Tulda, a mai jucat o finală cu formația ardeleană. Multe schimbări de locuri în tabăra gazelor, care încearcă să miște defensiva ultra-compactă a oaspeților. Nu se acordă golul. Lazar joacă aproape. Ghivil, schimbare de direcție. Lazar vine lansat, trage tare acolo și îl păcălește pe Varo. Repunere rapidă pentru teleormăneni. Aruncare întoarsă, Șelaru se lasă bine pe minge și reușește să blocheze. Să vedem pe Pavel în acțiune. Excelentă interferența lui Ghivil, care este argintul viu al oaspeților. Sunt 4 jucători în lotul Potaisei care sunt din Tulda: Ghivil, Pințoiu, Lazar și Vereș. Un lot cu mulți handbaliști foarte tineri. Numai puțin de 7 jucători sub 23 de ani are formația oaspete. Pe lângă poartă a evitat bine blocajul acolo. A fost, dacă nu mă înșel, Voicu. Și o intercepție făcută de Mocanu extrem de anticipativ. Bună tranziția ofensivă. Și pe contraatac înscrie Aunguregi, handbalistul venit de la CSM București, fost component al lotului de junior și tineret. 23 de ani handbalistul venit de la CSM. Este din generația lui Căbuț, Bizău, Buzle, Hanțaru. Ghivil lasă în spate, Cânte pe lungește, din nou Dragaș nu reușește să-l învingă.
pe Ludovic Varu, extrem de atent, reacții remarcabile pentru portarul de 39 de ani, născut la Bistrița. Are 2,05 Ludovic Varu. Pavel coboară al doilea pivot. Încearcă arterenii să pună presiune în două sectoare defensive. Dragaș blocat repede pe brațul activ de către George Roșca, handbalist venit de la Buzău în această vară. Din nou Draga, lasă în spate pentru Cântec. Ghivil scos în culoare exterior, reușește să strecoare mingea în poartă. Excelentă acțiunea, pătrundere de efect pentru tânărul jucător Alexandru Ghivil. În 2018 Ghivil debuta în Liga Zimbilor. Turdeanul Alexandru Ghivil. George Voicu distribuie pasele în acest moment. Ebo. Aruncare tare acolo a lui Maxim Oancea, jucătorul care evoluează în Naționala Moldovei. Lazar de unul singur, acțiune personală. Foarte periculos când are mingea, omul care coordonează și defensiva, a tras în contratimp acolo, păcălind apărarea gazdelor. 5-3 pentru Potaisa. Un meci cu ritm rapid de joc. Ebo. Sclipitor în multe momente. Repunere rapidă a Potaisei. Se repliază în marcaj foarte bine gazdele și blochează acest atac rapid al trupei pregătite de Horațiu Gal și Ionuș Ștef. Să spunem despre Potaisa Turda, că ne va reprezenta în cupele europene, va evolua în turul 3 al Cupei HF, fostă challenge. Dragaș trage în zonă centrală și Varu respinge, dar acolo încă o dată stă la recuperare Gabriel Dumitriu, internaționalul român, și perforează poarta lui CSM Alexandria. Interesant duelul dintre Dumitriu și Mocanu, doi dintre cei mai buni pivoți români. Hărțuiește bine acolo Mocanu în zona lui Dragaș, încearcă să creeze culoar. Din nou Ebo. Cartonaș galben pentru Gabi Dumitriu. Linie largă de pasare a gazdelor. Pasă printre la pivot. Dragaș primește și el cartonașul galben. Excelentă pirueta lui Mocanu. Foarte bună circulația mingii, cu pasă în adâncime, cu angajarea pivotului. Și-a luat bine prin planul Mocanu și acolo pe piruetă este foarte greu de oprit. 5 titluri naționale are Marius Mocanu, cu HM Constanța și Dinamo. Pavel. Talmaier lasă în spate pentru Cristi Ghiță, pasă cu podeaua ratată. Să vedem transportul mingii, foarte rapid pentru echipa din Alexandria. Aungurenci, pasă greșită însă la Bogdan Păunescu. Și iată ce bine a fost susținut acest contraatac, în care vârf de lance a fost din nou Gabi Dumitriu, plecat anticipat pe contraatac. Foarte hotărât.
lipsă de reacție de data aceasta a defensivei lui CSM Alexandria. Rămân 2 goluri diferență. Un contraatac devastator. Iată și pe Constantin Ștefan. O nouă provocare pentru antrenorul care, să nu uităm, a activat și în Liga Florilor. A antrenat pe Vâlcea și pe Roman. Direct în vincul, trasor spectaculos reușit de George Voicu. Frumoasă schimbare în direcția, prins pe contrpied defensiva adversă. Și vin la un gol gazdele. Potaisa, să nu uităm, va avea anul viitor o polivalentă de 3320 de locuri. O sală care va costa 18 milioane de euro și care în toamna anului viitor va fi disponibilă pentru sport. Multe crucișări. Din nou, excepțional Cristi Ghiță. Lunetistul Potaisei și-a intrat în mână al 3-lea golgheter în sezonul trecut, 147 de goluri. Handbalist care, să nu uităm, a evoluat și în Franța. A fost unul dintre cei mai importanți marcatori ai lui Celesta. Pasă dificilă la bătaia lui Maxim Oancea, handbalistul venit de la CSU Suceava. Acolo jucat de multe ori și centru, internaționalul moldovean. Din nou, de unul singur, George Voicu își arată calitățile. Gol al lui Ghivil, care a învăluit foarte bine. Ritm alert de joc, un handbal spectaculos, reușite remarcabile de ambele părți. Două echipe cu atitudine în joc. Un pic mai omogenă până acum Potaisa, o formație care nu a adus încă niciun jucător nou față de sezonul trecut. Un singur handbalist străin în lot. O formație care se investește foarte mult în handbaliștii români. Și Alexandria în aceeași situație, doar Ebo, singurul străin la ora actuală cu drept de joc din lotul echipei din Alexandria. Vă spuneam, Sârbu Malencic și Hamauda, tunisianul, încă nu au drept de muncă. Pavel pasă printre pe poziție viitoare. Ce viteză are Talmaier. Bruscat ușor de George Voicu. A rezistat acolo vitezistul Potaisei. Contraatac letal pentru ardeleni, principala armă. Mocanu și carează în continuare apărătorii centrali. Iată, a făcut bine blocajul, reprimește mingea. Frumos răspunsul echipei gazdă. Profită de lipsa agresivității defensivei turdene și iată, se apropie din nou la 2 goluri. Intră Cântec, neatenție acolo, o sincopă în defensivă, din nou Gabi Dumitriu. Servit excelent, o pasă subtilă. Și pivotul naționalei României profită și aduce din nou diferența de 3 goluri. Încearcă să stea cu intermediarii mai avansați Potaisa. Ebo o lasă în spate. Acolo însă ușor nehotărât Maxim Oancea. George Voicu, dreptaci pe inter dreapta, este
O poziție deloc confortabilă, transformă la al doilea pivot, Voicu, Ebo, depășire pe Dimin scurt, scapă din marcaj, frumoasă insinuare a angolezului. Teribil handbalist, a fost golgheterul Angolei la ultimele campionate mondiale. Se pare că este centrul de greutate pe faza ofensivă a echipei teleormănene. Un handbalist care aruncă și foarte repede. Minutul 19. Cântec. Cristi Ghiță. Ghivil, multe schimbări de locuri, care încearcă să deplaseze defensiva adversă. 7 metri se dictează la această fază. O fază la limită, o fază în care se putea da și forțare. Înclinsă, cred că a fost fault în atac, dar vă spuneam, o fază grea și pentru cei doi arbitri. Aruncare pe lângă piciorul de sprijin. Cristi Ghiță găsește soluția eficientă. Folosit doar fază ofensivă Cristi Ghiță. Trimis Huba Talaș pe teren. A simțit acolo Horațiu Gal că sunt probleme pe flancul drept în defensivă și trimite un specialist al defensivei, component și al Naționalei României, Huba Talaș. Au ungurenci, intră în circulație, coboară al doilea pivot. Voicu încearcă o pasă la bătaie acolo. În prepasiv echipa antrenată de Constantin Ștefan. Cred că s-a dat eliminare. O eliminare la Ghivil. Nu, Gabriel Dumitriu este cel eliminat. În inferioritate numerică Potaisa. Să vedem cum vor specula acest avantaj numeric jucătorii lui Constantin Ștefan. Ebo, Șelaru, parada acrobatică. Inspirat portarul venit de la Dunărea Călăraș. Ebo a avut spațiu generos acolo, dar ce bine l-a simțit portarul Potaisei, care stopează încă un atac al gazdelor. A avut feeling Șelaru. Fără goalkeeper în trebutul Potaisa. Vă reamintesc că este în inferioritate numerică. Huba Talaș folosit pivot după eliminarea lui Dumitriu. Cântec tăvălit de Ebo. Agresivitate un pic cam mare pentru african, care primește și un cartonaj galben. Încearcă să fie foarte reactiv în intermediar Ebo. Dalmayer joacă aproape la Ghivil. Găsește spațiu acolo Ghivil, dar din nou Varo se demarcă. Refuză golul înaltul portar al gazdelor. Încă o sclipire pentru Varo. Minutul 22. Cartonaj galben și pentru Lazar. Un handbal extrem de fizic. O formație completă Potaisa. Ebo aruncă repede, din nou paradă în șpagat Șelaru. Cântec joacă aproape la Lazar. Minge scoasă în extremă și acolo
nu iartă valorosul Pavel, handbalistul născut la Vaslui. Metronomul Potaisei. Time-out cerut de Constantin Ștefan. Potaisa s-a desprins la 4 goluri și vicecampioana și a intrat repede în ritm. Evo, atenție un pic, atenție un pic. În zonă centrală, aici în apărare, stăm destul de bine. A început, a intrat de 2 ori acolo la Nebo, de 2 ori aici la tine, Max. Aici intercentru cu spațiu prea mare aici în culoar. Observă omul și fă schimbul de oameni ca să poți să ieși în el. Da? Fii atent ce vreau să facem pentru atac. Vreau, când vine mingea la Max, să plece, unde ești? Da? Ciprian, fără minge, da? Hop aici, în exterior, dai pas și le primești și un 2. Ești aici, da? Mochi, când vine pe șut, da, blochezi de aici exterior. Hei, dacă nu merge, atenție un pic, dacă nu merge, facem, Gică, atace aici, schimbăm Mochi poziția și dacă nu putem angaja, le facem cross cu Hebo, da? Aici. Hai mă cu bola, hai cu bola acum, da? Haide! 2-3 Alexandre, haide! Meci interesant și replică bună dată până acum de CSM Alexandria în fața vicecampioanei României Potaisa Turda. Este drept, ardelenii au un plus de omogenitate, dar și de experiență se simte în Liga Zimbilor. Vă spuneam, o echipă care face foarte puține schimbări în fiecare sezon. Se bazează pe același nucleu de jucători. Probabil că sunt nevoiți după accidentarea gravă a lui Iri Muș să aducă un portar alături de George Șelaru. Îl mai au pe tânărul Adrian Baștiurea, component al Naționalei de Junior, 17 ani. Handbalistul născut la Tulcea, dar care se află de ani buni la Turda, la echipele de juniori ale formației ardelene, care, să nu uităm, anul acesta a urcat pe treapta a doua a podiumului la Naționale de Junior 2, cu o generație foarte talentată. La Turda se investește și în handbalul feminin, acolo unde Mihaela Tivadar, fosta componentă a Naționalei României, dar și Cosmin Sălăjean au reușit să construiască echipe frumoase. Gol reușit de Mazilescu și el handbalist venind de la CSM București. Vă spuneam despre echipe feminine de la Potaisa Turda, să nu uităm, Mozes și Chivede au fost în lotul de junioare, care la Europeanul din vară din Muntenegru au terminat pe locul 7. Din lotul lărgit au mai făcut parte German, Dănilescu și Suciu. În câțiva ani Potaisa își propune să ajungă și cu o echipă feminină în prima divizie. Foarte bună pasa de la Ghiță. Excelent timingul cu Huba Talaș. Scheme clare. Jocul în grupe mici, pe spații mici, o specialitate a echipei din județul Cluj, care, să nu uităm, a adus singurul trofeu pentru o echipă din județul Cluj, Challenge Cup. A mai jucat și o finală. O finală câștigată cu AEK Atena, una pierdută cu Sporting, dacă mai amintesc eu bine. Șelaru preferă să joace aproape, nu a forțat pasa lungă pe contraatac. Săche, excelent, îl vede acolo. Pe Pavel, din priviri s-au simțit cei doi handbaliști. Ce vedere periferică. Nu, a fost, îmi cer scuze, Cântec cel care a dat pasa. Dar combinație remarcabilă a Potaisei. Cântec a văzut zona neacoperită a defensivei, acolo unde se demarca Pavel. Vă spuneam, vedere periferică incredibilă pentru Interul stânga.
unul dintre tunarii Potaisei. Intrăm în ultimele 5 minute ale primei reprize. Victor Hoinaru, unul dintre handbaliștii care evoluează de ani bun la CSM Alexandria, trimis pe teren pe post de coordonator de joc, 30 de ani. Handbalist care a mai evoluat, dacă mi-am amintesc eu bine, în prima ligă la CSM Ploiești. Mazilescu atacă bine colțul lung. Debutat la, cred că 17 ani în prima ligă la CSM de antrenorul Caba. Handbalist care a fost împrumutat și pe la CSM Făgăraș, dacă mi-am amintesc eu bine. Fost campion național de junior 1. Trage Cântec, mingea șterge bara, contraatac rapid cu Aungureci în prim plan și iată, revin la 3 goluri gazdele. Pasă decisivă Varo. Ghiță combină cu Ghivil, Cântec, incursiune de efect a lui Cântec, care se soldează cu gol. Ebo joacă în dreapta acolo la Roșca. Roșca coboară al doilea pivot, vine în paravan. Un 6-0 cu ieșiri pe care, în linia de pasare a adversarilor, pe care, o apărare pe care o încearcă Potaisa în aceste momente, pe final de primă repriză. Hoinaru, noul dispecer al echipei Teleormănene. Voicu. Voicu încearcă să profite de blocaj, pasă pe la spate la Mocanu, faultat Mocanu în momentul recepției. A încercat extra pasul, o execuție dificilă. Voicu. Hoinaru. Hoinaru. Atac din pase succesive. Martinescu de data aceasta în colțul scurt. Foarte bine se demarcă Mazilescu. Două minute din prima parte a jocului. Foarte bine a coordonat jocul Alex Ghibil. A avut multe idei. Un handbalist creativ. Închid bine pivotul de data aceasta gazdele. Îi dau spațiu de manevră lui Huba Talaș. Time-out cerut de Horațiu Gal, care din 2009 a ajuns la Turda. Vă spuneam, cel mai longeviv antrenor din Liga Zimbilor, de 11 ani, 11 sezoane pregătește echipa ardeleană în prima ligă. În 2011 a promovat echipa. Am început să, după 3-4 pase, n-a fost rău, să stăm la portă, să avem răbdare, zicem, atacul lung, în apărare. Hai să numărăm un pic mai bine oameni. Ieșim 2 la un om și să rupe până în capă. Daniel, dacă închiți, încep să încheie pe mine. Au greșit ei în centre. Ei, ce facem acum? Auzi, 0, unde? Dreapta. Dreapta, plin. Haide, băieți. Hai, băieți. Haide, tare, tare, 2-3 și turda. Horațiu Gal, ca jucător, fost campion cu Poli Timișoara. 8 ani a jucat și a antrenat în Germania. Fost coordonator de joc la Poli Timișoara, la Minau, la Cluj. Haideți să facem un pic de zgomot.
încercat aeriană a handbaliștii la Potaisa. Cristi Ghiță a încercat să combine cu Ghivil. Acesta însă a fost închis la timp. Fanii lui CSM Alexandria încearcă să pună presiune pe echipa oaspete. Ebo joacă aproape cu Mazilescu. Hoinaru reprimește. Hoinaru, Ebo pasă la pivot frumos, triunghi de pase. Mingea lovește bara și au avut șansă cei de la Potaisa. Pasă în extremă, din nou Varo. În fața lui Pop se remarcă încă o dată Ludovic Varo, care închide poarta lui CSM Alexandria. Au ungurenci, este rândul lui Șelaru să blocheze o minge grea. Încă 6 secunde. Cere mingea Lazar. Se înalță. Nu, pasează la pivot și înscrie în ultima secundă Dumitriu. Golul se acordă, cred. Să așteptăm decizia arbitrilor. Protestează Ștefan Constantin. Se încheie 16 la 13 pentru Potaisa Turda. În avantaj de 3 goluri după prima repriză. Legătura în studio, revenim în circa 9 minute și jumătate. Un meci interesant, vă așteptăm alături de noi în câteva momente. Revenim în sala sporturilor din Alexandria, acolo unde nou promovata CSM dispută primul meci pe teren propriu în compania vicecampioanei României Potaisa Turda. La pauză, ardelenii conduc cu 16 la 13. Ivil 4 goluri și Dumitriu 3, principalii marcatori din tabăra echipei oaspete. Hebo 3, Voicu 3, Mazilescu tot 3. Golgheterii echipei CSM Alexandria. 16-13 pentru oaspeții de la Potaisa Turda. Mulțumim fetelor de la echipa de basket, care sunt alături de băieții noștri. Mulțumim tuturor, a fost extraordinar să vă vedeți în această a doua repriză. Băieții au nevoie mai din această etapă aș vrea să vă reamintesc că televiziunea română va mai transmite un meci, o partidă însă care a fost amânată, Dobrogea Sud, Handbal Club Buzău. Meci amânat pentru 12 septembrie. Dobrogea Sud joacă mâine returul cu echipa maghiară Ciurgoi din primul tur al Cupei Europa Handbal League. Au învins în deplasare marinarii. Returul se dispută mâine la Constanța și partida din această etapă și-au amânat-o pentru săptămâna viitoare. Veți putea vedea așadar duminica viitoare acest meci deosebit de interesant. Ghivil, extrem de activ în prima repriză. Închid bine pivotul, triunghi defensiv exact, dar se dă eliminare de 2 minute pentru Bogdan Păunescu, jucătorul venit de la Suceava. Handbalist care a mai jucat, vă spuneam, și la Dunărea Călăraș
dar și CSM Bacău. Gabi Dumitriu se mișcă mult acolo. Dragaș, fault în atac al lui Ghibil. A încercat acolo să scoată pasa către extrem, un pic cam târziu, însă între timp coordonatorul de joc al Potaisei s-a ciocnit de intermediar. George Voicu, care alimentează atacul CSM-ului cu pase extrem de utile. Voicu de unul singur între trei apărători reușește să obțină penalitatea. O schimbare de direcție care a prins pe picior greșit defensiva Potaisei, care se apăra pe retragere. Se pare că s-a accentat George Voicu. Ar fi o pierdere importantă pentru faza ofensivă a Potaisei. Ebo execută această penalitate. Șelaru, nicio șansă în fața angolezului. Țin aproape elevii lui Constantin Ștefan. Ghiță întoarce în extremă la Thalmaier. Acesta strecoară mingea la pivot. Arbitrii au fluierat însă foarte repede, nu au lăsat avantaj. Scăpase Gabi Dumitriu din marcaj. Dragaș bagă bine mingea la pivot, s-a înălțat, a sărit blocajul acolo și imediat s-a eliberat Gabi Dumitriu. A scris pentru formația voastră de jucătorul cu numărul 66, Gabriel Dumitriu. A revenit Voicu pe teren. Mocan joacă la Ebo. Poinaru. Voicu. Foarte bună pasa prin spatele apărării, dar Aungurenci ratează din poziție favorabilă. A avut un mare. A căutat însă colțul lung. 7 metri. Extrem de insistent Cristi Ghiță. Surprinsă defensiva CSM-ului din Alexandria. Haideți cu puțin zgomot. Apără Varo, nu se lasă păcălit de aruncarea lui Ghiță. Detectează această aruncare Varo. Să spunem, cel mai bun jucător al CSM-ului din Alexandria în prima repriză. Felicitat și de antrenorul secund Liviu Candidatu, tehnicianul care a promovat CSM-ul din Alexandria în prima ligă, o performanță remarcabilă pentru această formație, debutantă în prima ligă a handbalului autohton. Voicu, jucătorul cheie pe faza ofensivă, aruncă prin surprindere cu podeaua. Șelaru însă are feeling și reușește să respingă. O defensivă a Potaisei care obligă adversarii să arunce din zone inconfortabile.
Dragaș, Ghivil, scoate la Pavel. Boltă bună la a doua bară. Fază grozavă făcută de Potaisa. Trebuie să recunoaștem, au dus schema până la capăt. 4 goluri avantaj. Voicu vine lansat din spate cu accelerare pe pasul 2 și distruge defensiva Potaisei. Formația noastră, jucătorul cu numărul 8, George Voicu. O pătrundere dinamică, în forță, prinși descoperiți ardelenii. În fața percutantului Inter al CSM-ului din localitate. 3 goluri avantaj. Minutul 37. Thalmayr joacă aproape la Ghivil. Pavel a urcat și el puțin mai devreme la susținere. Minge lăsată în spate, Cristi Ghiță. Un pas în spate de repoziționare. Thalmayr. O pasă însă prea în spate. Aruncă peste, de data aceasta Ghiță. Ebo. Vă spuneam despre angolez, a reușit eventul sezonul trecut cu Dinamo. Și-a pierdut parcă un pic din energia avută în prima repriză. Nu a mai reușit să desfacă la fel de repede defensiva adversă, așa cum a făcut-o în prima parte a jocului. Ebo. Ebo se înalță, Șelaru încă o dată la post. Ghicește golkeeperul Potaisei. Dragaș aproape să facă picior. Ghiță lovește încă o dată. Letal, trage întors. Cartonaj galben pentru Constantin Ștefan, pentru proteste. Destul de nervos antrenorul care a adus eventul în ultimul sezon al lui Dinamo. A fost înlocuit cu Xavi Pascual la cârma echipei campioane. 3 mandate a avut la Dinamo Constantin Ștefan. Să nu uităm acest lucru. Și dacă mi-amintesc bine, 4 titluri cu alb-roșii. Am mai avut unul și cu HM Constanța. De data aceasta au fost bune relații de colaborare în cuplu la nivel defensiv pentru Potaisa. Maxim Oancea, un pic cam mult cu mingea în mână, în prepasiv, CSM-ul aruncă Oancea și o bagă Națe. Nu s-a complicat, a tras de pe picioare de la mare distanță. Ușor mascat, Șelarul nu a văzut această minge, care cred că a fost și puțin deviată de unul dintre apărători. Minutul 40, 3 goluri diferență. A revenit Cântec pe teren, în inter stânga, mult mai mobil decât Dragaș. Pavel, aruncare cu efect de ocolire. Inspirată extrema Potaisei.
Și încearcă norocul Oancea încă o dată. De data aceasta Șelaru simte aruncarea Interului CSM-ului din Alexandria. Aruncare deschisă, prea deschisă, spun eu, a lui Talmaier. Care a sesizat acolo dezordinea din defensiva CSM-ului și a aruncat repede. Moment în care Potaisa se despide la 5 goluri. Time-out cerut de Constantin Ștefan, care încearcă să reașeze lucrurile, mai ales pe faza defensivă, acolo unde echipa sa a suferit în ultimele minute. Ritmul din atac e foarte lent. Ritmul din atac e foarte lent. Suntem previzibili. Nu avem posibilitate să ne creăm situații de finalizare. Max n-a fost rău șutul. Da, n-a fost rău șutul. Bine venit pe șut. Dar trebuie să le băgăm în poartă. Dacă s-au desprins. S-au desprins. Atenție un pic. Vreau aici Hebo, aici Jean și aici Max. Pe pasul lui Hebo, Jean, vii central și facem Inter la Inter, da? Da? Hebo, aici, da? Mochi de aici, aici. Așteptăm. Primul rând să mă aștepte pe mine, să vin eu. Da, așteaptă-l, Jeane, faci paravan. Inter la Inter, dar ții paravan, nu cu mâna, da? Aici și tu paravan. Atenție la pas aici, la intercepție. Hebo, primul culoar până în extremă și vine Mochi aici, da? S-a înțeles? Da, hai că e timp! Alexandru, haide! Haideți să încurajăm pe băieții noștri. Haideți, 1, 2, 3 și... În etapa viitoare, Turda va juca cu Dobrogea Sud. Să vedem când va avea loc această partidă. Dacă Dobrogea Sud se califică mai departe, s-ar putea să joace în cupele europene în săptămâna următoare, undeva marți sau miercuri, și funcție de adversar, probabil că va încerca să amâne partida cu Dobrogea Sud, pe care cu siguranță vă vom oferi. Să nu uităm, sunt echipele care au terminat pe locurile 2 și 3 în campionat. Alexandria va juca în deplasare în capitală cu Steaua, de fapt la Chiajna, pentru că Steaua joacă la Chiajna. Picior salvator al lui Șelaru și trage incredibil pe lângă poartă Vasile Dobrincu. Încearcă în continuare să pistoneze în flancul drept al defensivei Potaisei handbaliștii de la CSM Alexandria. Au ratat mult și astăzi, vă spuneam, le visez 3 handbaliști importanți. Robert Gal accidentat, probabil că va reveni la începutul anului viitor. De asemenea, sârbul Malencic și tunisianul Hamauda, ambii încă nu au drept de muncă în România și nu pot evolua, chiar dacă se antrenează cu echipa și au putut evolua în meciurile amicale. Vor fi 2 jucători titulari, cred, pentru CSM Alexandria. Sârbul este o adevărată forță a naturii, 2,06 m, stângaciul din spațiul ex-iugoslav. Handbalist cu experiență mare și în cupele europene. Oancea joacă pe partea opusă, Hebo la Mocanu, împins Mocanu. A eliberat repede mingea pentru ca faza să aibă continuitate, dar în continuare Potaisa se apără strașnic, faultează mult, des, rupând construcția atacului advers. Ebo. Așteaptă Voicu. A intrat acolo Mazilescu în combinație. Transformă în al doilea pivot.
CSM-ul construiește cu răbdare. Foarte bine pus în valoare pivotul. Acolo Mocanu nu iartă. Salvează de pe linia porții Varo. Îl știe bine pe Talma, au fost colegi de echipă la Potaisa. Au câștigat împreună Challenge Cup. Depășire pe piruetă în mare viteză și gol superb. George Roșca, handbalistul venit de la Buzău. Modifică tabela și CSM Alexandria se apropie din nou la 3 goluri. Ghibil încearcă să neutralizeze pivotul handbalistului Constantin Ștefan. Blând blocajul făcut de Păunescu. Reiau atacul cei de la Potaisa. Ghibil, pasă din săritură, Cântec. Cântec scoate la Pavel, săritură de pe loc. Acolo însă Varo, din nou super atent. Și super paradă pentru Ludovic Varo. Mental foarte puternic pentru acest sportar, care se opune încă o dată. Foarte bine a judecat aruncarea lui Pavel. Vă spuneam, a jucat an bun la Potaisa Turda. Îi știe bine pe adversari. Mocanu nu a apucat să se întoarcă pe piruetă. Mocanu stă mult lângă apărătorul lateral, încercând să creeze acolo dezorganizări. Și bineînțeles, acolo e diferență mare de talie și poate înscrie cu mare ușurință. O minge atinsă de Lazar. Soția lui Lazar s-a transferat în vară de la Universitatea Cluj, echipă care a retrogradat la Gloria Bistrița. Diana Puiu, Lazar. Interul stânga al Gloriei Bistrița. Bistrița care joacă lung cu CSM-ul în direct pe TVR1. Ebo își arată măestria. Un pic visătoare defensiva magnificilor, așa cum sunt porecliți și alintați de către fanii din Turda, handbaliștii lui Horațiu Gal. Se dă picior. Neintenționat însă. Și time-out de Horațiu Gal, care simte că atacul echipei sale îl încezește un pic și vrea să reașeze jocul pe faza ofensivă. 2 goluri diferență. Alexandria devine mai periculoasă. Iată în această repriză secundă, minutul 47. Deci ce facem? Stânga cu Iubu. Trece stânga cu Iubu și 8-ul facem. Și stânga și dreapta, da? 8-ul. Fixăm, auzi. Gabi, auzi. Pivotul ținem blocajul acolo la 8, da? Vine pasă din lateral. Băi, în apărare, în apărare. Hai să nu mai ieșim din 9 metri. Să nu mai ieșim din 9 metri. Fiecare ieșire a noastră din 9 metri au culoare de pătrundere. Da? Hai! Haide, băieți, haide! Hai cu voi! 2, 3 și... Știi? Gata! Minutul 47. Potaisa conduce cu 21-19. Dar gazdele par pe val în acest moment. Alex Ghibil, în continuare playmakerul Potaisei. Pavel încearcă să transforme în al doilea pivot. Eliminat 2 minute pentru această intervenție. Păunescu, o agățare.
O intervenție inutilă care l-a supărat până și pe Constantin Ștefan. Un faul cred inutil aici. Pentru că e clar că Pavel urma să paseze lui Ghiță și să coboare al doilea pivot. În inferioritate numerică CSM Alexandria, timp de 2 minute. Ghivil. Bară a sârbului Miloș Dragaș, care astăzi a fost lipsit de precizie. Mașina de gol a Potaisei astăzi nu a avut eficiență. Nu a reușit să fructifice aruncările clare. Minutul 38. Ebo. Mocanu se mișcă foarte mult pentru a hărțui defensiva adversă. Bun balansul în spatele apărării. Iată-l apărând aici în direcția lui Ebo. Dar creează densitate în zona centrală foarte bine cei de la Potaisa Turda. Aceste interiorizări în care obligă omul cu mingea să vină acolo unde sunt foarte mulți handbaliști de la echipa ardeleană. Oancea a încercat să atace între culoarul dintre intermediar și lateral, nu i-a reușit. Intră în circulație Mazilescu cu batala și supraveghează bine cu omul cu mingea. În prepasiv CSM din Alexandria. Ebo! Super gol reușit de angolez. Jolly Jokerul echipei gazdă încă o dată în acțiune. One-man show-ul CSM-ului. Iată CSM din Alexandria se apropie la un gol. Ghiță, Ghivil, ia la țintă portarul, se dă însă apărare în semicerc, arată cei doi arbitri. Apărare în semicerc, fără discuție, 7 metri. Foarte bătăios Alex Ghivil. Frumoasă apariție acolo în culoar central. A găsit spațiu. Interferență eficientă. Ghiță va executa această aruncare de la 7 metri. Față în față cu bravul Varo. Varo din nou salvează. Gabi Dumitriu reușește să prindă această minge respinsă de valorosul portar al echipei gazdă. Foarte bun plasamentul lui Varo. Un portar cu segmente lungi. Ghivil lasă în spate pentru Ghiță. Vine de data aceasta pe accelerare lunetistul sârb Miloș Dragaș. Impunător. Shooter de temut. Minutul 50. Un spectacol de calitate oferit de cele două formații. Aplaudat la scenă deschisă de fanii telormăneni, care încep să se obișnuiască și cu regulamentul acestui sport. Nu s-a dat faul la această fază. Foarte bună pasă, a plecat în dribbling cântec și l-a servit excelent pe Gabi Dumitriu. Multe spații vulnerabile acolo în defensivă, s-au repliat târziu cei de la CSM Alexandria și cu sânge rece pivotul naționalei perforează poarta gazdelor. Din nou ecart de 3 goluri. Să vedem însă dacă Potaisa va reuși să gestioneze aceste carte. Ebo înșiră 3 apărători, 7 metri. Încă o dată ingenios, cu multe sclipire angolezul. Parcă hipnotizează apărarea oaspete. Știe să dezechilibreze defensiva, tot el va executa penalitatea.
Ebo a înscris și în primul meci pierdut la un gol la Buzău. 10 goluri. Îl învinge pe tânărul portar Adrian Baștiurea. Un gol care stârnește frenezia publicului. Ultimele 9 minute. Se duce în fals acolo Gabi Dumitriu. Aruncă întors Ghiță. A marcat jucătorul cu numărul 13, Cristian Ghiță. O aruncare imprevizibilă. Același braț exploziv, Cristi Ghiță. Handbalistul născut la Bacău, Haideți din nou. care a jucat la Bacău, la Minaur, la Odorhei în România. Ebo trage de pe picioare din sprijin pe sol, dar nu iese aruncarea. Talmaier prelungește la Huba Tala și din nou Varu atinge mingea și inițiază acest atac rapid, complet liber. Reușește Dobrincu să o bage națe. Fază frumos lucrată de gazde. Cu multă îndârjire se joacă astăzi acest meci. Ghivil lasă în spate. Încrucișare și din nou Dragaș. O echipă foarte disciplinată care duce schemele până la capăt, Potaisa. Oancea își arată și el calitățile de tunar. Miloș Dragaș, Ghivil. Încrucișare, Ghivil aproape să facă pași. Defensivă tare a CSM-ului în aceste momente. Extrem de agresivă. Talmaier intră în circulație, coboară al doilea pivot. Miloș Dragaș, depășire pe dribbling scurt, aruncă din precontact. Busculat sârbul. Multe schimbări de locuri pe faza ofensivă a Potaisei, care încearcă să destabilizeze defensiva adversă, să miște un pic apărarea. Și acolo vine Gabi Dumitriu, care blochează de multe ori deplasarea apărării. Miloș Dragaș, bară, scapă cu fața curată echipa gazdă. Acum e un moment important al acestui final de joc. Apărare în semicerc, Hoinaru a lucrat bine această minge. Frumoasă apariție, nestânjenită acolo de nimeni. Reușește intercalarea și obține penalitatea. Ultimele 5 minute. Execută Ebo, angolezul, față în față cu Șelaru. Peste poartă, incredibilă ratarea africanului. A avut și șansă Potaisa.
Puteau veni la un gol în spatele vicecampioanei, cei de la CSM Alexandria. Să nu uităm, este echipă nou promovată. Pasă din Inter în Inter, Varo însă de nebătut astăzi. Se dă aruncare de la 7 metri spre disperarea lui Constantin Ștefan, care pare destul de conspiraționist astăzi vis-a-vis de câteva decizii ale arbitrilor. Talmaier pe sub brațul portarului. A ascuns bine mingea portarului Talmaier. Vă spuneam, numai puțin de 6 handbaliști de la Potaisa au fost chemați în pregătiri cu naționala săptămâna viitoare, cu noul selecționer Xavi Pascual, care revine la comanda tricolorilor, actualul tehnician al campioanei Dinamo. Hoinaru pune în continuare probleme defensive adverse. S-a dus cu tupeu acolo, a tras sec sub transversală. Haideți cu zgomotul, haideți! Ghiță. Scos în exterior de către Maxim Moancea. Continuă suspansul în această partidă. Vicecampioana a avut meci foarte greu astăzi în sala din Alexandria, dar Ghivil reușește un gol uriaș pentru Potaisa. Acțiune personală. Pe bancă unii îl ceartă, alții îl felicită. Ce-ar fi fost dacă nu ar fi înscris time-out cerut de Constantin Ștefan, care încearcă imposibil în ultimele 2 minute. Zona laterală și ne facem toți. Împinge zona aici unde se joacă minge, că rămânem 1-1. Se asculpați în zona centrală, fiți atenți. E bun. Vreau să facem 8. Stânga. 8 stânga. 8 stânga. Da? Max, ajungi în zona centrală. Atenție un pic. Atenție un pic. Aici rămâne pivotul, da? Atenție ce se întâmplă aici. Atacă, nu te duce peste Jean. Jean, primește iarăși culoarul ăsta. Primești culoarul ăsta iarăși, da? Atenție, trebuie să marcăm gol acum din 8. Vino cu buclă, dă pasul și te întorci înapoi. Te întorci înapoi, da? Te întorci înapoi. Perpendicular pe poartă. Da? Haide! Haide! 2-3 și! Haide cu gol! Haide! 3 goluri avantaj pentru vicecampiona României Potaisa Turda. Trebuie să atace repede poarta CSM-ul din Alexandria pentru a avea o șansă. Aproape 2 minute din această partidă extrem de încrâncenată. Ebo se uită spre pivot. Bocanu stă între apărătorii centrali. Ebo încrucișează acolo cu Mazilescu. Dobrincu închis repede. Timpul trece în favoarea Potaisei. Fac pasul în față elevii lui Horațiu Gal. Ebo evită legat un adversar. Ebo! Gol de senzație pentru angolez. CSM-ul vine la 2 goluri și încă speră să obțină măcar un punct din această partidă. A pierdut la limită la Buzău, la un singur gol. Ghivil, omul cu ideile din atacul oaspeților. Ghiță, ținut serios acolo, caută faulturile, să spunem, turdenii. Ultimul minut.
Ghiță eliberează repede mingea. Se dă picior la această fază. Oprit cronometru de către cei doi arbitri. În prepasiv însă Potaisa. Ghivil din nou de unul singur face diferența. Ce jucător decisiv acest coordonator. Din nou s-a dus acolo cu tupeu. Haideți în ultimele momente. CSV! Un jucător care cu siguranță va ajunge foarte repede la echipa națională. Ultimele 8 secunde. Înscrie și Dobrincu. Dar Potaisa pleacă cu cele 3 puncte de aici de la Alexandria și este neînvinsă după 2 etape. Victorie pentru elevii lui Horațiu Gal și Ionuț Ștef. O victorie însă extrem de muncită. La Alexandria se va câștiga foarte greu și trebuie să joci la potențial maxim. O nou promovată care a reușit achiziții importante și care va avea un cuvânt greu de spus în campionat. Cu speranța că ați urmărit un spectacol de calitate, vă așteptăm luni pentru un meci la fel de interesant din Liga Florilor Mol, Bistrița contra CSM București. Un derby care nu trebuie ratat între cele mai bogate echipe din campionatul feminin. Weekend plăcut în continuare, rămâneți alături de Televiziunea Națională, vă spun Dragoș Cojocaru și colegii de la TVR Craiova.